Să mănânce și Iris. Giga. Să mănânce și familia mea. Vecinul, îmi dai și mie niște pătrunjel, te rog? Bună seara și bine v-am găsit, doamnelor și domnilor, la condimentele de Nosferados! Îl avem aici invitat pe Cămil, fratele nostru din Brăila, un puternic, îndrăgostit de mâncare și de... gastronomie. Și de gastronomie, exact. Este un tip îndrăgostit de gastronomie și o să pregătim astăzi o rețetă pe care eu practic nu o stăpânesc absolut deloc. O să facem o saramură de păstrăv, o să adăugăm și câțiva creveți. O saramură de ce? De păstrăv. De ce? Păstrăv, păstrăv. Nu, de ce o facem? Cum adică de ce o facem? Și mai adăugăm, zice? Câțiva creveți pentru un plus de gust. Avem aici ardei, o să facem și o supă prima oară, la prima parte, și la felul 2 o să fie o saramură. Avem aici ardeiul, am niște ardei de la tine din curte, am înțeles. Ce bla, nu? Roșiile sunt tot de la mine din curte. Wow. O să fie totul natural. Brânza e de la mătușa mea, a cumpărat-o de la un cioban, la modul, nu exagerez. Brânza o să o folosim la sfârșit, de după ce o să facă supa, știi, o să fie fierbinte și când pui chestia asta în supă, Nu știam schema o asta. să topească cheese-ul ăla și o să fie... Nu știam asemenea Asta e schemă. tema, da? Păi zic să ne apucăm de treabă, că... Spune-ne câte ceva despre dumneavoastră, domnule. Ce să zic, întreabă-mă tu, legat despre ce ai vrea să spun. Păi aș vrea să te întreb, spre exemplu, ce te-a determinat să te apuci de muzică și în mod special de rap, mai ales. Bă, frate, prima oară am făcut-o pentru mine, pentru sufletul meu, știi? Adică nu am avut niciodată așteptări de mamă să fiu un top sau chestii de astea, știi ce zic? Da, dar ce te-a, gen, cum ai ajuns la concluzia? Prima oară am fost trebuie b-boy. să fac asta? Prima oară am fost b-boy. Nu știam că ai fost b-boy. Serios? Și acum știu să mor fac, de era știu. așa mare. Și la un moment dat dansam pe la baluri de astea de boboci și ne jucam în spatele și nu primeam nimic. Nu știam povestea asta. Serios, da. Și am început să facem chestia asta, eram obligat acolo în cartier când a apărut Simplu prima oară, știi? Și Evident. ne-a spart fața, adică la modul ăla. Și îmi plăcea foarte mult rap-ul, eram îndrăgostit, am fost întotdeauna îndrăgostit de arta asta urbană, știi? Adică... Și... Deci era arta urbană în principiu, Da. și oricum Și tot în ce Brăila, ținea în 2004-2005 erau foarte multe trupe de rap apărute așa dintr-o dată, știi? Wow. Și se mișca cumva, era o terasă pe faleză, făceam foarte multe concerte, știi? Înțelegi? Da. Și mi-a plăcut. În 2007 am scos primul album, am avut o trupă, se chema Legea Străzii. Bro, eu nu exagerez, gen, nu știu toate detaliile astea despre Ok, tine. păi noi nu am vorbit Da. așa despre chestiile astea. Am scos un album, am făcut o piesă care ulterior am făcut remixul cu altcineva și am făcut 2 milioane de vizionări la ea. Înțelegi? Adică, practic, v-am pus piesa aia pe YouTube și în 2 luni avea deja 1 milion. Așa am pățit eu cu Cine te așteaptă și nu înțelegeam ce e, dacă e bine sau nu. O să curăț ardeiul, știi? Că vreau să pun supa la fier. Spune-mi și cât usturoi trebuie să pregătesc aici. Bă, cred că Câscăței. o căpățână ar fi O ok. căpățână de căței. Da. O să pun supa întâi la fiert. Mie îmi place foarte mult la supele creme, că asta e practic o supă cremă. Îmi place foarte mult să călesc legumele înainte, știi? Ok, mi se pare Gen, foarte tare, da. și foarte șmecheră. Așa. Cred că și țigă face la fel când face supă cremă. Da. Bă, eu sunt fan supe creme, chiar dacă nu prea arăt gen că mănânc foarte sănătos, dar mănânc și să știi că mi-aleg. Eu am fost foarte gras, tu știi. Știi? Și Foarte gras n-aș zice, dar ai pus mai... Da, eram puțin mai... Trebuia puțin în Brăila, n-aveai cum să... Eu sunt pasionat de bucătărie de când eram mic, știi? Așa, povestește-mi și asta. Eu neavând tată de mic copil, mama a plecat la muncă și îți dai seama că odată am mâncat cartofi prăjiți, o dată de 2 de 3 ori. Câți cartofi prăjiți am mâncat când eram mic? Că am fost nevoit cumva, știi, să mă apuc de chestia asta. Și am experimentat și am văzut că pe parcurs ce făceam avea gust și toată lumea îmi spunea chestia asta. Bă, ce bine, bă, ce bun, bă, ce... Așa puțin eu cu pastele, de asta m-am apucat de condimentele noastre. Eu Da. practic numai paste știu să fac, știi, cu adevărat. Da. Și câteva chestii pe lângă și
lumea se așteaptă de la mine să fiu cine știe ce bucătar, știi? Dacă mie îmi place să fac chestii în bucătărie în general. Mi-ai zis și că odată te-a pus la 3 dimineața să faci niște paste și din nimic și ai făcut o chestie monstru, știi? Da, păi asta e șmecheria. Ceea ce mi se pare genial, știi? Da, eu asta am vrut să transmit prin condimentelul nostru, că poți să faci lucruri foarte rapide de mâncare din leftovers, cumva, știi? Ok. Să te întreb pe tine, dacă nu ai făcut muzică, ce te-ai făcut să faci, gen? Nu știu. Bă, frate, cred că drumul pe care voiam să merg era să ajung fotbalist, știi? Echipa aceasta, FC Cojeasca. Atmosfera e foarte frumos, băieții știe fotbal. Noroc, cheers. Cheers, mate. N-avem alcool aici, da. Deci acolo ce crezi? Ceapa am mâncat ceapa prima oară și o să crezi și usturoi împreună cu ceapa. Sare piper aici. Da, eu nu prea pun din prima la astea. Încerc să merg după gust la sfârșit, știi? Ok. Pentru că încerc să folosesc cât mai puțină sare și cât mai puțin piper. Pentru că să fie gustul lor. Da, legumele deja își lasă gustul la cumva, știi? Da. Mă să pun doar puțină sare ca să mă aici. Dar dacă trebuie să te compari cu un actor, care ar fi? Bă, interesant asta. Cu un actor, mi se spune că semăn cu Jason Statham, da. Dar ca, nu știu, ca și carieră, așa, sau cum și-a abordat cariera, sau ce dumă? Nu, așa, gen, care ar fi ca și personalitatea ta, gen, din cât ți-ai dat tu seama că cum a jucat într-un film, gen, nu știu. Denzel Washington îmi place foarte mult. Ok. Oh, you motherfuckers. Mă simt ca pe Paprika la tine acasă. Adevărat. Are vibe, să știi. Auzi, știi ce voiam să te întreb? Ție îți place mai mult bucătăria românească tradițională sau asta din afară? Îmi place o chestie combinată, așa, dacă aș putea să zic. Îmi plac și unele mâncăruri românești. De exemplu, uite, eu nu mănânc mâncăruri de Crăciun, chestiile alea, tovă, asta. N-am mâncat în viața mea. N-am mâncat în viața mea ciorbă de burtă, dar să fac o ciorbă de burtă de mori. Nu cred. Nu am mâncat niciodată, deci nu știu cum are gustul. Nu pot să mănânc, nu e pentru mine, știi ce zic? Wow. Păi și atunci, care e mâncarea ta preferată, spui? Românească? Oricare. Din toate mâncărurile preferate, care e mâncarea ta preferată? Uite, îmi place lasagne. Serios? Da, îmi place foarte mult. Mi se pare... Dar știi să o faci ca lumea, ca da, acolo? 100%. Ok. Îmi place vita cu sos de piper verde, știi? Bă, trebuie să-i în cartof. Mamă, trebuie să învăț să fac asta, nu? Bă, nu e greu să faci. Super eficient. Păi acum, de fapt, practic asta se întâmplă. Învăț să fac asta. Da. Îmi vine să iau să mănânc de aici, pur și simplu. La sfârșit, să pătească cizul ăla în ardei aia copți, că ei o să coacă practic acolo, știi? Asta e chestia. În pandemie, cum te-ai descurcat? Cum ți-a fost? Bă, am lucrat foarte mult în pandemie. Mi-am dorit să nu pierd pur și simplu timpul. Eu deja sunt obsedat de a nu pierd timpul. Ok. Și am scris ceva, 50 de piese, nu știu. Mult. In lounge rooms across the nation. Păstrăviorul a fost pregătit, dragi prieteni. O să dai drumul. Cred că puteți Punem să pui butonul, 2. da? 2. Merge 2, da. Punem unul mare și unul mic, știi? Când ai văzut prima oară genul că șatra e amploare. Eu că știi că mi-ai arătat dinainte să apară șatra și țin minte că eu ți-am spus, bro, ori o să rupeți țara, ori o să fiu un fail. Așa ziceam și noi, Da, Așa exact. ziceam și noi, bă, ori o să bubuie enorm, ori o să fie cel mai mare fail. Dar cum s-a părut chestia asta când ai văzut că, de fapt, ia amploare și... Cum ați primit vestea asta, tu, mai ales personal? Bă, cumva, eu m-am bucurat super mult, adică mie mi s-a părut că trăiesc un film, gen, știi? Atunci când eram pe scenă, la anumite concerte și la anumite chestii, bro, era pur și simplu ca un film și atunci când a bubuit, noi am luat-o foarte și în inimă, așa, am primit-o cu bucurie, știi? Deci ai pus apa la fiert în chigaie, asta nu știu. Nu, fac, ce aici fac salamura. Peștele, după ce spui gata, eu să-l transfer aici. Am înțeles? Asta e Păi și supa aia? Nu, supa aia o fac acolo, direct. Și
Se mănâncă separat sau cum? Da, mă, ai o supă gen separat, ai două feluri astăzi. Ai Azi supă, două feluri astea? două feluri, da. Păi și aia e supă cremă de legume atunci. Are supă cremă de ardei mai mult. De predomină, trebuie să Eu pui... credeam că tu vrei să le combini. Nu, bro, nu. Wow. Înțelegi? Eu ți-am făcut două chestii, adică Am înțeles că este Pinterest. Da, vezi? Doamnelor și domnilor, Cămin îl reprezintă astăzi. Foarte frumos. Ne-a servit frumos. Eu mă așteptam să facă saramură și atât. Nu, frate, nu, băi, nu aveam cum, îți dai seama. It was at this moment that he knew. He f***ed up. M-am dat la un an. Hai să mai nimic. Da, nu trebuie să lăsăm ăsta în afară. Focul ăla trebuia să fie oprit de la pește? Nu s-a oprit acum, când... Mâncați ce-am făcut. Yeah, baby, încă o dată. Eu te strig, mami, tu mă strigi. Yeah, baby. Vecinu, îmi dai și mie niște pătrunjel, te rog? Că la mine în curte nu mai am. Să rămână... Un buchet de flori. Da, mulțumesc. Șcă. De la vecini am luat până la urmă. Da? Da. Ce plan? Yeah, baby, eu te strig, mami, tu mă strigi. Yeah, baby. Chiar sunt curios să văd ce notă îmi dai. Bă, frate, supă cremă de legume, trebuie să-i dăm un nume, gen, cu brânzica asta. Condimentele de Nosferatus. Supă condimentele de Nosferatus. Exact, da. Vezi ce sau cu brânza? Mamă, mâncați așa. Și Și dă fix ce-i lipsea supei, știi? Exact. Fix chestia aia de stare. Păi așa a fost începută, ți-am zis. Mamă, dar nu vine să mă opresc acum, știi? Și mai avem și saramura. Exact, băi, a fost am avut, jur. Mamă, ce Aș mânca o dată. Mă jur. Bună rău supă. Bună, pur că îți place. Și aici saramura asta, prezintă-ne într-un fel, mai spune-ne ceva despre ea, că arată într-un fel delicios. Păi văzut că nu e, o saramura nu e foarte greu de făcut. Trebuie să Bă, respecti da, doar nu mi s-a pașii. părut greu de Da, făcut, nu e într-adevăr, greu. da. Trebuie să respecti doar pașii. Și n-ai cum să dai greș cu ea niciodată. Și pentru seară, mi se pare extraordinar, adică să mănânci seara. Hai Merge să gustăm, saramura vrei seara. să gustăm? Hai. Deci fii atent. Eu mi-aș dori foarte mult, mie îmi place mult roșia asta. Roșia, da? Da, mi se pare Și mie, frate. Eu vreau să iau cât mai mult din toate, știi ce zic? mai să-ți faci lingurița perfectă. Da, exact. Uite, iau și un crevețel. Da, e cum trebuie, tu trebuie să zici. Mamă. Vezi, E mai bună decât aia pe care am mâncat-o la Brăila atunci la tine. Serios? Da. Wow. Pe bune? Nice, rău. Wow. Păi ăla era al pește. Era al păstrăv. pește ăla. Pare mai finuț așa, știi? E mai înghegată. Da. Pentru că vreau să gust și din grevezi. Pentru că păstrăvul e un pește altfel. Ăla era ce ți-am făcut eu atunci, nici nu mai știu ce era. Era un pește dubios oricum. Da, ceva. da, era ceva dubios. Foarte bună și aia, adică țin minte perfect, n-am să uit niciodată de fapt. Saramura aia. Mamă, ăsta e ardei iute. Da, Îl voi ataca. E super finuță, fra. Gen, Da. Felicitări. Chiar mă bucur. Ești un monstru și îți mulțumesc din suflet că ai venit. Much love. Urmăriți condimentele de Nosferatus. Gang, gang. O să urmeze multe rețete grave. Vă pupăm Camila, acasă. Poftă Nosfer. mare. Condimentele lui Nosfer. Rețeta, dacă o vreți, 300 de euro. Lași așa. Lași așa, nebunie.